Agricultura județului Giurgiu a reputat un meritat succes la balul fermierilor, unde, în topul celor mai harnici 100 de agricultori din țară, giurgiuvenii s-au situat pe poziția a 19-a. Toamna se numără bobocii, spune un vechi și cunoscut proverb. Tot toamna se numără și cei mai harnici dintre fermierii din țară. Pe lista acestora figurează și lucrători din agricultura giurgiuveană. Județul Giurgiu a participat cu 4 reprezentanți din domeniul agriculturii giurgiuvene și a ocupat poziția 19 din top 100 fermieri. Care sunt fericiți realizatori ai performanței ce au adus Giurgiul în topul fermierilor, ne-a spus tot directorul Direcției pentru Agricultura a județului Giurgiu. Pentru partea de cereale, cultivarea cerealelor, unde am candidat cu Societatea Agrozootehnică Adunații Copăceni, la secțiunea horticultură am participat cu o societate care se numește Oxygen Agroproduct Company din localitatea Mihăilești, sat Novaci. Pentru tânăr fermier cu Octavian Olaru, care este administratorul societății Agroholding S.A. Frătești, iar la zootehnie cu Agroseb Răsuceni, cu domnul Târnăcop Sebastian ca și administrator. Succesul fermierilor giurgiuveni a fost obținut la ediția a treia a acestei manifestări.